Ei, o să te rugăm și noi v-am găsit la încă un episod. Astăzi voi face One Slot Challenge în Fortnite. Like, subscribe-ul la plana. Și fără alte plăceri, hai să dăm direct în episod. Oh, ok, guys, și revenim și din match. Bă, am auzit că s-a băgat un update destul de interesant, dar noi avem voie cu o singură armă în inventar. Și la fel și heal-uri, n-avem voie cu heal-uri. Doar numai dacă aruncăm arma din inventar, deci o să fie un challenge destul de greu, deci like, subscribe-ul la blană, cum a zis și în episod, cum a zis și în intro, scuzați-mi, scuzați-mi, cum să vă explic eu, greșelile care le fac. Și să vedem, de ce mă zic că s-a băgat ceva cu cutii mitice, bine, am jucat cei drept, dar, bă, frate, cum pui mei să faci o cutie mitică, frate, o cutie mitică, pentru ce m-a ajutat pe mine o cutie mitică, care e exact ca și cutia albastră care m-a făcut în chapter 2, sezonul nu știu care, că iar atunci cu agenția, din câte mi-amintesc. Deci hai să faceți și noi win-ul ăla ca la carte și vreau să vă zic că o să apară un clip pe canal care o să fie gen, o să dau gift la un subscriber random. Dar o să fac într-un fel sau altul ca și un challenge în care voi face asta. Opa, și cine a dat, cine a dat, cine a dat? Bă, stai, stai puțin, stai puțin, că trebuie să iau ăsta și să-l am ăsta aici, că nu-i ok așa. Hai să-i dăm. Bă, dar nu, că eu sunt praf low pe sniper. De ce mă mulesc ăsta, că dacă... Bun, perfect, ok. Ce ar mai avut? Deci, ideea ar fi să găsesc un shotgun neapărat, ca după pot să fac challenge-ul. Și l-am găsit, perfect. Deci... Bă, challenge-ul e relativ ușor. Eu nu aici jos. Hai. Bă, vendeta. Vendeta la mine. Sai da, mă, sau... Care ăla? Bă... Ce-i drept, am curățat locația, cred. Cred că nu mai știu fost. Contând că ați văzut și... Ei-ul meu ăla... Prost rău de tot pe... Tras. Cu sniperul. Hai că vedem aici. Unde era aia? Nu era, cred, în casa asta l-altă. Bă, și s-a băgat noi, astea, noi... Nu știu cum să le spun eu, buncăre sau ceva în genul. Adică dacă efectiv vii și sparge asta, bun, găsește asta, care nu erau aici. Bă, ok, bun, perfect. Bă, partea n-aș spune că trebuie să joc doar cu o singură chestie în inventar, adică aș lua și AK-ul ăsta, că... Prost să fii să nu-l iei. Dar... E o durere de cap, grazie, o durere de cap, efectiv. Poți să joc doar cu o armă. În același timp, heal-uri, n-am cum să iau că nu vreau să strip challenge-ul. Că puteam să joc cu o armă și un item de heal, dar... Na. Eu sunt puțin supărat că mi-a luat glonțul ăla de... Glonțul. Pickaxe-ul ăla, că dădea băiatul ăla cu pickaxe-ul. M-a pălit și pe mine și sperăm să găsim ceva în afară de astea. Nimic, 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 gata. Zero, nada, tot. Bă, știu ca să dau heal. A, dacă am geamul ăsta. O să... Bă, cum n-ai banul 3 one shot? Ok, bun, perfect. Bă, chiar asta e puțin, acum mă iau logic la challenge-ul ăsta. Când mă puneam eu să fac thumbnail-ul și astea, nu o gândeam destul de mult, dar... Aoleu, stai puțin, guys, că acum mi-a venit... Mi-a venit cum ar veni mintea la cap. Scoasteană. Ce unde e? S-a băgat în casă undeva, hai să spargem și noi. Aici. A, e aici. Unde te-ai dus? Vere? A, ești aici. Unde stătea mârlanul să nu-l prindem? Nu știu de ce te-ai ascuns așa. Mamă, bă. Heal-uri, bă, heal-uri, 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 shield, atâta îmi trebuie un amărât de shield, dacă îmi dai, eu-s perfect. Bă, ce-i drept, eu-s de acord cu ăsta, cu update-ul ăsta nou. Deoarece mi-au băgat, cred că, și pickaxe-ul, care n-am vrut eu să cheltuiesc niciun V-Bucks pe el, că V-Bucks-ul ăștia vreau să vi dau
Vouă, dar după ce crești și asta, dar după ce crește și canalul, ajung așa și o să fac o grămadă de gifturi, o să fac multe chestii care vă implică pe voi și așa. Păi, dar nu m-aș fi gândit eu înainte să asta să fac așa bine, că trebuie să fac ceva mișto, să iau numai să folosesc only snap. Numai că dacă mi s-ar încărca și mie sprintul. Ok, hai că și-o dat și seama. Ok, o să iau ăsta să-l golesc. Zic și eu. Bă, și acum... Nu știu ce face meciul ăsta, că ar fi teroare dacă aș ajunge prin finală și ar fi unul care ar avea sniper sau ceva și mi-ar păli sniper. Adică asta ar fi cea mai mare frica mea, sniperele. Că pe lângă că pot muri ușor, adică, bă, poți să ai tu aimul prost. Bă, da, prost, fac o grămadă de aimul. Da, și bă, și guys, chiar vreau să vă întreb așa. Ce părere aveți, gen, că o dispărut zăpada pe unele locații? Că nu de altă, dar cum mi se vede mie așa... Nu știu, parcă nu mai e așa vibe-ul ăla de Crăciun, așa, care mi-l dădea. Mă gândesc că știu că nu mai e Crăciunul, dar... Știți cum zic, măcar aici decât nimica. Bă, dar nu... Niciun player, niciun nimic. Benzină și să fie aici lăsat așa rentă de un player. Văd aici niște construcții, s-ar putea să dăm și niște playeri. Chiar sunt unii care se bat aici. L-aș lua pe ăsta. Te-aș lua pe tine, hai Veric, hai să dăm. Oh, e white. Și gonțul meu... Trag, nu mai bine, nu trag. Băi, și pe ăla l-am văzut. Dar n-am să trag în el. Ba, bine că putem să schimb arma, dar... O simt așa vitală arma asta, că nu știi... Așa și oricum shotgun ar fi cel mai bun care ne-ar putea da. Uite-ne în față. Vere, oprește-te. Băi, dar n-am nicio mașină, știi, să mă duc mai rapid la el. Da, și l-am pierdut. Așa, revenind. Bă. Fuge. Bro, nu mai fugi, fratello, nu mai fugi efectiv. Nu mai fugi, frate, că nici eu nu mai am voie cu arme. Că am numai o armă. Oare asta o înțeles că zici? Mamă. Ghinionul băiatului. Ok, yes. Ok, și unde e alălalt? Mă ies pași pe aici. Da. Bă, challenge-ul până acum merge bine-s. Merge bine-s, n-am să comentez nimic de challenge-ul ăsta. E oarecum frumos, uite că luăm și noi o mașină așa care nu sună. Oprim și noi radio-ul ăsta, că nu știu cum ne iau un copyright-ul ceva și după plângem, contând că îs unele copyright-ul care n-au ce să ne facă, dar plângem după, plângem. E, bă, sper că botul e eliminat automat, nu? Da, e eliminat automat și botul. E numai bine atunci. Hai să vedem ce avea legendar și ce avea legendar, trebuie să mă scopi și eu. N-avea nimic care ne-a putea ajuta. Bă, n-avea shield-uri. Nu, cred că mă duc înapoi la locația aia să iau niște shield-uri, că știu că e acolo, ori dacă nu-mi dă de aici. Că băiatul o scos și shield-ul, eu a fost nebun, a fost nebun. El a încercat. Bine, până la urmă... Văd că nu merge chiar mereu cum vrei tu. Uite acolo un rift, nu mă mai duc cu ăsta, mă duc direct cu riftul și sperăm să sta. Dar știu că se aici o putoaie, deci o să le
Dăm așa că poate dăm de cineva pe acolo și... Ce putoaie că e lootat. Caracterul meu nu vrea să sară. Butoaiele măsii, că tot ați lootat. Da, vaci. Ceva, guys, tot lootează ăștia. Da, bă, înțeles, frate, ai are, ok, ai are, gata, pe tot, am înțeles, mă, ai are. Mă mișc așa cum vreau eu pe hartă, numai cu mașina și cu astea. Garan, ok, unul e acolo. Ok, n-am ce să caut pe insulă, sau am, dacă e un, da, e un, da, e aici, o de asta, deci hai să ne ducem rapid pe insulă, vedem ce mai e. Dacă mai e ceva, bine zis. Bum, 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 nimic interesant și ne intrăm pe medalianele alea două. Ok, uite, las aici. Opa. Păstrăm haiul puțin. Da, third party, GG. Mă salvez și eu cu asta. Și o să plec de rapid pe de aici, că n-am nicio șansă. Am dat un hit la ăla, dar știu că se face oricum cu medalionul. Nu uit un rift aici. Bă, guys, îmi cer scuze că m-am putut bate cu aia, dar... Am avut ce să fac, reușesem și fără materiale. Și băieții erau destul de pregătiți. I-am văzut unde ți-ai dus, te-am văzut, bro. Nu, stăm așa, stăm așa puțin. Mamă, era zilul. Bă... N-am, nici la rang nu joc așa, să nebunesc. Deci orice... De ăsta care s-ar gândi să-mi dea un hit și are un shotgun bun. Lasă mașina, lasă mașina, pleacă, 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 pleacă. Ia că se bate, se bate în față, se bate în față. Nici nu-mi permis să-mi ia nici zona. Pe scurt, trebuie să o iau un col, ok. Target eliminat, dar targetul cred că a fost eliminat de mult. Mă uit prin crăpăturile astea, dar... Op, n-aș pe și perfără să văd, mă, că îți faci peretele acum. Mă, vei știi că... Ups. Băi, trag de meci, trag de meci, dar n-ai nicio șansă. Știi cum? N-ai nici șansă, frate. Nu, eu prost. Bă, de ce mă trebuie și nu mă băgați pe mine seama. Mamă, că... Nervant chestia că n-am heal-uri.
Bine, bateți-vă, bateți-vă. Bă, frate. Ești cu mult mai pregătit decât mine. Nu! Mamă, prost eu. Și guys, acesta a fost și episodul. Like, subscribe, bola blană. Și noi ne vom vedea la următorul episod. Vă pup, ciao.